Te ascultă. Revărsat de raze sfinte, coborâtă din eter, au străluminat în noaptea necuprinsului mister. S-au trezit din somn păstorii ce pășteau a lor mioare, la lumina revărsată peste case și din soare. Betleemul de milenii așteaptă cu nerăbdare și-o-ți primească împăratul ce va duce înălțare. După trecerea de vremuri, perindate în uitare, se aude în larga zare un ecou în larga zare. Bolta, ce părea tăcută, răsună de melodii, ce-au purcerit din alte sfere în celeste simfonii. Serafimii, cherubinii, coboară pe arii sfinte, preamărind o bună veste în dumnezeiești cuvinte. Slavă veșnică în ceruri, pace sfântă pe pământ, între oameni armonie, de la cel de trei ori sunt. Jos, în grotele fratei, se împlinise profeția, cum Fecioara prea curată a născut pruncul Mesia. Dar efrata nu-l primise, că-și dormea în nepăsare, doar păstorii cei de veche au aflat vestia cea mare. Ei au mers în mare grabă, precum îngerul le-a spus, până la ies la cea din staul, unde pruncul era pus. Și zărindu-i ochișorii, cu clipirile de crin, i s-au închinat cu darul, preamărind pe cel divin. După ce-au văzut pe pruncul, cel născut din nemurire, s-au întors cu pace în inim și de plină fericire. Necuprinsule de fire, preaslăvite creator, umplene de bucuria dulcelui mântuitor. Să aducem și noi prin osul, cu păstorii dinpreună, să păstrăm curată linii, ca Maria, vestea bună. Amin.